Pentru balanțele mele frumoase, voi, dragii mei, cei care vă cunoașteți ora nașterii, ascendent balanță. Dacă nu vă cunoașteți decât zodia în sine, ascultați ceea ce voi spune aici. Nu garantez să se potrivească prea mult, însă poate vor exista anumite detalii care vă pot fi de folos. Iar pentru cei care își cunosc cartea natală, Lilith în Scorpion, care se pregătește să intre în casa ta a doua. Ok. Voi veniți după o perioadă de 9 luni în care Lilith a stat în casa voastră întâi. Da. Și unde probabil v-a obligat într-un fel sau altul să renunțați la măștile cu care vă prezentați în fața celorlalți. Dacă ai făcut acest lucru, Lilith acum probabil că îți va cere să te împuternicești din acest punct de vedere al autostimei, da? Adică să prinzi mai mult curaj, așa. Fațeta ta obscură cu energia scorpionică în această casă a doua are legătură tot cu iubirea de sine, într-un fel sau altul. Casa a doua e casa Taurului, în care vorbim despre valoarea noastră, da, personală, sau despre autovalorare. Cu cât eu mă valorez sau mă iubesc, da, cu atât autostima mea este mai sănătoasă. Acum, această fațetă poate avea legătură cu prețul pe care tu îl pui pe tine. Dacă ai făcut acea muncă despre care vorbeam, poate că în această perioadă te vei simți mult mai încrezător, mai puternic, da? Însă, să nu fie, hai să zicem așa, pentru că vezi, casa a doua are legătură și cu banii sau cu, da, partea financiară, să zicem așa. Să nu fie faptul că tu te simți mai încrezător și mai puternic, să nu fie doar din cauza că te identifici cu ceea ce posezi. Posezi, se zice corect? Nu. Tu ceea ce ai, da? Adică cu posesiunile materiale, mă refer. Tu nu ești ceea ce ai. Poți să ai 5 milioane de euro, tu nu ești 5 milioane de euro. Ca să ne înțelegem, asta vreau să scot în evidență. Tu ești ceea ce oferi. Și nu mă refer că trebuie să începi să arunci cu banii ca să arăți cine ești. Nu, nici asta nu vreau să spun. Casa a doua îi aparține resurselor noastre interioare, atât emoționale, psihologice, sentimentale, cât și materiale. Dacă energia scorpionică în această casă a doua te face să crezi că trebuie să îți controlezi emoțiile, pentru că și partea negativă a casei a doua este zgrăcenia. Da? Și aici cu scorpionul, energia scorpionică este una de control emoțional sau de control sau manipulare emoțională într-un fel sau altul, sau ascundere în spatele emoțiilor, da? Și simți că poate cel mai bine este să-ți controlezi emoțiile, să nu te exteriorizezi, ca să nu cumva ceilalți să profite de tine. Asta ține foarte mult de partea de muncă personală, cum am spus, pe care ai făcut-o cu tine. Dacă ai făcut-o, nu o să cazi în acest aspect de zgârcenie emoțională. Însă, dacă n-ai făcut o muncă personală cu tine în ultimile 9 luni de zile, aici probabil că încă te vei ascunde în spatele acelor frici de a nu te exterioriza, ca nu cumva ceilalți să profite de tine. Da, nu știu, tu știi câți ani ai, nu cred că ai 5 ani, să zicem. Dacă nu ai făcut acea muncă despre care vorbeam, în următoarele 9 luni de zile ți se scoate în evidență această parte obscură, care, cu ce crezi că are de văzut? Cu posesivitatea și zgârcenia emoțională. Ori tu vei încerca să ții pe lângă tine persoane care să-ți gâdile autostima, așa, încercând să-i manipulezi prin lucruri materiale. Fie că le dai împrumut, le dai bani împrumut, fie că plătești facturile altora, fie că, nu știu și plătești mese în oraș, așa mai departe. Ori vei fi
expus sau pus la probă prin apariția persoanelor care vor încerca să profite de tine. Cu cât mai zgârciți suntem, pentru că casa a doua este o casă, am ceea ce ofer. Dacă eu nu ofer nimic, ce am sau ce va veni către mine? Ce va veni către tine va fi exact ceea ce tu ții foarte mult strâns cu dinții. Adică vor veni persoane care să profite de tine, de banii tăi, de poziția ta și așa mai departe. Că tu, într-un fel sau altul, te vei simți gâdilat în autostimă. Na, acum, na, eu doar dau anumite informații. Lilith va încerca să scoată lucrul ăsta în evidență ca să ce? Că poate îți dai și tu seama că trebuie să te valorezi pentru ceea ce ești și nu pentru ceea ce deții. Na. Pentru alții dintre voi, atenție la investiții impulsive. Ar putea să fie o perioadă de tentații în care să vreți să investiți în ceva palpabil, material, tip terenuri, case, ar putea să fie. Acum gândiți-vă de ce vreți să faceți această investiție, pentru că nu e vorba că nu e bine, nu e o bună perioadă de a face investiții, nu asta vreau să spun. Ideea este, întreabă-te de ce vrei să faci acele investiții, ca să îți dea mai multă putere, să te simți mai validat doar din punct de vedere financiar. De ce? Pentru că Scorpionul în casa a doua ne vorbește despre banii înseamnă putere. Da? Sau banii îți dă putere. Sau dacă tot ești tentat să faci investiții, fie ele, nu știu, imobiliare sau de altfel, e ca și cum pe parte pozitivă încearcă să investești sau mai repede ar trebui să-ți dorești să investești în ceea ce ți-ai dorit. Nu știu, o dorință pe care o ai de foarte mult timp. Poate prima casă pe care vrei să-ți o iei, de exemplu, da? Sau vrei să-ți iei o casă la mare sau la munte, nu contează, da? Să fie pe partea asta investiția, să nu fie doar pentru a arăta celorlalți, vai Doamne, câte case ai tu și câte mașini ai tu, ci pentru a-ți împlini o dorință pe care o ai de mult. Partea obscură a casei a doua este posesivitatea, după cum am spus, de față de lucrurile materiale. În această casă a doua se găsesc adevăratele noastre resurse despre care vorbeam mai devreme, atât cele spirituale, cât și cele psihologice, cât și cele materiale. Nu doar materialul. Suntem foarte obsedați pe material când vorbim despre casa a doua cu Scorpionul acolo. Da. Tu, înăuntrul tău, ai resurse minunate. De ce spun asta? Pentru că Scorpionul este o comoară ascunsă. Da? Deci, în Scorpion se găsește... Scorpionul este, ca să înțelegeți ce vreau să zic, Scorpionul este guvernat de Pluto și Pluto era denumită planeta bogăției. Pentru că aici se află un mare tezaur înăuntrul tău. Așadar, dragii mei, ai resurse minunate cu Scorpionul în casa a doua. Resursele pot fi, hai să zicem așa, tu în tine conții o energie de terapeut, de psiholog, de mistere începând de la această lume misterioasă sau simbolică, da, care este tarotul, astrologia, cabala și alte, numerologia și alte științe, bine, nu sunt științe, da, se numesc științe oculte. Resurse ca subiectele tabu. Tu ai puterea să vorbești despre lucruri care alții nu au puterea să vorbească. De ce să nu încerci să fii, într-un fel sau altul, tu însuți
în comunitate cu acele resurse din interiorul tău și să nu fii doar pe, să nu rămâi doar pe această energie 3D de supraviețuire, în care să acumulezi și să acumulezi și să acumulezi fără să oferi nimic din interiorul tău celorlalți. Asta este esența acestei, asta simt că vrea să ne transmită această Lilith în Scorpion în casa a doua pentru voi. Lilith te va provoca să scoți aceste resurse la suprafață într-un fel sau altul, te va gâdila cumva să începi să te îndrepți către această parte psihologică sau către psihologie care să te ajute să înțelegi ce se petrece înăuntrul tău, când pierzi controlul, de ce îl pierzi și așa mai departe, da? Deci este o foarte bună perioadă pentru balanțe să-și găsească acea comoară interioară, îmi vine să spun, da? Pentru alții dintre voi e posibil să existe nu știu, să se dea pe așa cu sus în jos, îmi vine să spun, să se dea peste cap cumva stabilitatea materială. Lilith provoacă anumite dezastre pentru cei care nu recunosc anumite lucruri care sunt adevărate despre ei, da? Și dacă e să-ți aducă o certă instabilitate financiară sau materială, este pentru că vrea să te centreze pe ce e cu adevărat important în această viață. Pe ce este cu adevărat, ce are valoare. Să te centrezi pe ce e valoros pentru tine din toate punctele de vedere, nu doar din punct de vedere al supraviețuirii. Insist pe chestia asta, da? Cei care sunt zgârciți cu banii, cu emoțiile sau cu sentimentele, aceste 9 luni probabil vor fi destul de apăsătoare. Iar cei care sunt prea generoși, doar din motive greșite, cum am spus mai devreme, chiar dacă le e greu să recunoască această fațetă a lor, despre care vorbeam mai devreme, vor fi probabil înconjurați în această lună de persoane care vor profita din plin de această generozitate greșită, ca să o numesc așa. Energia lui Lilith este despre a scoate în evidență ceea ce nu vedem la noi. Cam asta este tensiunea care se va întâmpla pentru voi, dragii mei. Nu mai am altceva. Na, vă pup. Ne vedem data viitoare.